deasupra intereselor bucureștenilor și complet în afara legii, un grup de afaceriști bordurieni a pus stăpânire pe politicieni și pe toate instituțiile orașului. Au distrus parcurile și au pus borduri peste tot. De 18 ani, bucureștenii trăiesc acest coșmar. Ultimii 8 ani au fost un infern. Milioane de oameni sunt prizonieri acestei mafii care mănâncă toți banii bucureștenilor. Acum, lupta se apropie de final. Un singur om a reușit să scape. E tânăr, e singur, dar e unica noastră șansă. Daniel Marian Vanghelie. Luptăm pentru București. Calitatea lui Marian Vanghelie va fi să-i taie labele buldogului de Blaga. Vin spre voi, spre contractele voastre de la București. Daniel Marian Vanghelie. Luptăm pentru București.